Eugen Chiracu este antreprenor și specialist în piețe de capital, cu peste 25 de ani de experiență în domeniul financiar și al investițiilor alternative. A lucrat în centre financiare internaționale, precum Singapore, a ocupat poziții de top în private banking în România și a fondat companii de asset management cu validare internațională. Din 2012, Eugen dezvoltă în România un ecosistem investițional axat pe aur, argint și metale prețioase și chiar și diamante, promovând investițiile în active fizice cu valoare reală și protecție pe termen lung. În paralel, este implicat activ în zona civică, fiind fondatorul unei organizații dedicate jurnalismului de investigație, reflectând o viziune care îmbină performanța financiară cu responsabilitatea socială. Salutare, Eugen! Mulțumesc că ești aici alături de noi. Salutare și mulțumesc pentru invitație. Ai 25 de ani de experiență în finanțe. Este o carieră spectaculoasă și întrebarea este cum a început totul, pentru că totul are un început. Cum a pornit această pasiune pentru domeniu? Piețele de capital, ca și teorie generală, ca și sintagmă generală, au fost cele care m-au atras cel mai mult. Mi-am dat seama că este probabil singurul domeniu din lume unde cu siguranță nu te plictisești niciodată. Am ales zona asta pentru că mi-am dat seama că este vorba de cum poți înțelege o dinamică globală prin mintea oamenilor. Piețe de capital nu sunt altceva decât niște mișcări ale emoțiilor umane. Și atunci am mers în zona specifică a piețelor de capital în trading pentru a înțelege cum gândesc oamenii atunci când este vorba de bani. Având așa o idee largă despre psihologia umană și a maselor, ar trebui să le văd din punct de vedere matematic cum sunt aplicate. Care a fost anul în care ai început concret partea asta de studiu de piețe de capital? 1999. Și 1999 sunt 27 de ani de atunci. Și în momentul în care ai început, uite, de regulă traderii și persoanele care încep să investească pornesc cu o dorință de regulă, vreau să fac bani sau am probleme financiare, mă apuc de tranzacționare pentru că acolo se fac foarte mulți bani. La tine a fost acest sentiment, adică a fost și motivația financiară sau chiar a fost doar pasiunea pentru a învăța psihologie sau a înțelege emoțiile umane? Rareș, există un răspuns foarte clar. Cine zice i-am, Doamne? Da? Nu, a fost în primul rând o urmărire asupra profitului capitalului sau capitalizării, dar la vremea aia aveam doar câțiva ani, nu eram cine știe ce matur în gândire. Cu toate astea mi-am dat seama că tradingul și piețele de capital impun, în primul rând, multă disciplină, iar eu sunt orice altceva decât disciplinat. Corect. Având în vedere că lipsa disciplinei în piața de capital se numește eșec uneori ireversibil, am ales zona asta pentru a-mi întinde limitele cât mai mult cu putință, dar în fapt, sau de fapt, dacă vrei, partea de a obține un profit a fost întotdeauna subsidiară dorinței de a vedea în viitor. Foarte tare mențiunea. Îți amintești câți ani aveai când ai început aproximativ zona asta de trading și piețe de capital? În 1995 am terminat liceul, deci aveam 18 ani. Wow! Deci aveam 22 de ani. Da, foarte tare, pentru că în perioada respectivă nu era tot atât de facil ca acum, nu era așa de ușor de învățat precum acum. Acum ai informații peste tot. Mi se pare că în perioada era foarte greu să ajungi la un domeniu atât de complex și ai avut o inspirație foarte bună să începi cu un domeniu de genul. Care a fost cea mai importantă lecție pe care ai învățat-o în partea asta de trading și de piețe de capital? Una care îți vine acum în minte, că sunt sigur că au fost multe. Una principală care îți vine în minte și chiar a contat. O voi spune în limba engleză și o să facem amândoi traducerea. Cea mai importantă lecție este never try to catch a falling knife. Principiul de bază este nu încerca să te arunci acolo unde lucrurile te pot răni atât de puternic, lasă-le să se oprească, să se potolească și abia după aceea te apuci să vezi de unde le apuci. În esență, în trading și în piețe de capital, să nu faci nimic este o luare de poziție. De cele mai multe ori.
cumva, ca să definim și această expresie de falling knife, se-a cuțit în cădere. De multe ori o să vedem poate o piață care începe să aibă niște picaje extraordinar de mari, niște probleme mari, apare un eveniment geopolitic, ceva fundamental, pică pe piața respectivă. Nu încerca să faci timing in the market, să o prinzi tu în punctul perfect și să o ocupezi. Nu, lasă să termine lucrurile exact cum ai spus tu. Se liniștească apele și după intri, când e totul confortabil. Cei mai mulți trader statistic și investitori pierd bani în momente de care ai menționat tu. Este un sfat, Categoric. este un sfat excelent. Ai trecut vreodată în chestia asta? Adică te-ai lovit de acest falling knife? Odată, în fiecare zi. Da? În fiecare zi. N-a fost zi în care să nu avem o astfel de situație. Și eu personal și companiile pentru care am lucrat. Cum te-a influențat perioada petrecută în Singapore? Personal mai cunosc doi traderi care sunt tot români și au lucrat și în Hong Kong și în Singapore și sunt curios de perspectiva ta. Îți amintești ceva reguli specifice pe care le aveați? Știu că, uite, în Japonia n-ai voie să tranzacționezi mai mult de 4 ore, spre exemplu, pe zi. Aveau niște reguli, în trading floor n-ai voie mai mult de 4 ore pe grafice, că ți influența deciziile. Acum sunt curios cum era în Singapore. Cum a fost experiența? Singapore este, dacă vrei, un comunism perfect. Nimeni nu deține nimic în Singapore, totul este o concesiune, cu excepția statului. Tot ceea ce se numește proprietatea atât intelectuală cât și fizică aparține statului. Nu există dreptul de exprimare liberă. Au încercat niște piloți la un moment dat să facă un fel de protest, i-au arestat pe toți, în perioada asta democratică, deci nu. Da. Dar acest perfecționism ideologic a reușit să facă din Singapore un hub spectaculos financiar. M-a influențat puternic, pentru că acolo am învățat cu adevărat ce înseamnă disciplină. Și am învățat că, în fapt, nu expertiza este totul, ci și execuția. Excelent spus. Degeaba ai o expertiză chiar și în domeniul piețelor de capital. Dacă execuția este eronată, greșită, degeaba știi tu tot ce se numește în teorie, în trading, dacă execuția este grăbită, luată pe fundamentele emoționale și nu pe analiză. Corect. Șansele să fie o decizie greșită sunt de 99% față de 0,1% dacă calculezi cum trebuie. Iar vreau să leg ceva de ce ai spus, că ai spus foarte bine. Nu știu dacă îl știi pe Mark Douglas. E un trainer, să spun așa, pe partea de psihologie, care a fost coach pentru foarte mulți traderi de pe Wall Street, foarte cunoscut. O persoană care, exact ce ai menționat, el avea o expertiză extraordinar de bine pusă la punct, dar execuția lui era slabă. Și este ironic că el niciodată nu a fost un trader bun, a declarat la început, niciodată n-a reușit să fie profitabil, să aducă profituri. În schimb, a fost unul dintre cei mai buni coach de traderi, psihologic cel puțin, adică sunt oameni publici pe care a antrenat, care au ajuns la niște performanțe extraordinare, cu toate că el nu avea execuție, avea doar expertiza. Deci de că cumva n-a pus-o în piață bine, dar a pus expertiza către alte persoane care au avut execuția. Și asta mi se pare un lucru interesant, mi-a venit în minte când menționai tu. Câți ani ai stat în Singapore? 8. 8 ani. Cum e traiul acolo? Ți-a plăcut? A fost... Fabulos. Da? Cu excepția climei care m-a omorât, aproape de la propriu. Ok. 35 de grade, 24 de ore pe zi, 365 de zile pe an. Wow, ploaie? Mai prins sau? Ploaia era o parte din viață, era ca și cum ai semafor. Erau momente în care conduceam pe autostradă și vedeam locul în care plouă în față și știam că o să intru în ploaie și ieșeam în ploaie. Adică... Ok. Și în momentul în care deci, ai locuit o perioadă de 8 ani, ai făcut trading acolo, cum ai ajuns în Singapore? Iar a fost o decizie, s-a întâmplat o conjunctură, a fost chemat acolo? Pentru că probabil sunt mulți oameni care zic, vreau și eu să ajung să tranzacționez în altă țară sau să lucrez și eu în altă țară. Cum funcționează procesul? 1999 sunt niște timpuri pe care, din fericire sau din păcate, tu rare le-ai prins, dar cu o vârstă mult. Eu nici nu le-am prins. Nici măcar nu le-ai prins. În 2001 sunt născut, deci nu le-am prins. În 1991 era o dorință acerbă de a pleca din teritoriul României sau de pe teritoriul României, din lumea gri a României și a merge într-o lume mai colorată, în care credeai că oportunitățile sunt nelimitate și, cum se spunea,
alergau câinii cu covrigi în coadă, da? Nu era chiar așa. Am plecat ca un pur emigrant, pentru că Singapore la vremea respectivă era singura, sau mă rog, mai erau câteva state din lume care permiteau accesul cetățenilor români fără a obține o viză în prealabil, ci primeam viza de 3 luni de zile de turism în aeroport. Am avut de ales în calculul meu, că tot un calcul a fost și ăla, între Singapore și Africa de Sud, dar având în vedere apartheid-ul, am zis, ok, aleg Singapore, că măcar ea se uită la mine ca la altceva decât ca la un posibil obiect de vânătoare. Și, nu, glumesc, nu. Și în Singapore am ajuns cu trenul, adică nu cu trenul până la Istanbul și de la Istanbul am luat cu un avion. Aveam $1000 în buzunar, toți banii mei și un bagaj foarte mare pentru că mă hotărâsem să nu mai întorc niciodată orice ar fi fost. Emigrant român, pur și simplu. Am luat o chirie de $200 singaporezi pe lună, m-am angajat pentru un an de zile la o companie care mi-a obținut și permisul de muncă și am vândut pentru un an de zile sisteme de supraveghere video da, și de control acces și mi-am făcut școlarizare. Ce tare. Ai plecat singur? Singur. Deci era viața mea. Ok, ce poveste bună. Și ai stat acolo 8 ani. Ce te-a făcut să te întorci? O ofertă și mi-am dat seama că oamenii nu se vor schimba niciodată, deci emoțiile vor rămâne aceleași, în schimb timpurile se vor schimba. Corect. În România timpurile în perioada se schimbaseră mult și am primit o ofertă foarte bună din partea unei bănci austriece ce tocmai a început să opereze în România pe segmentul serviciu de private banking. În mintea mea, în Singapore, private banking însemna administrarea unor averii mari și astfel acces la multe alte instrumente financiare decât doar cele de trading și de expunere la risc. Și am acceptat oferta angajându-mă în România la banca austriacă ca director de private banking, director adjunct de private banking, alt divizie de private banking. Deci cumva a venit oferta asta, ai văzut oportunitatea și ai venit. Regreți oportunitatea? Adică ai venit, că ai luat-o, că ai renunțat la lucruri? Da, am luat-o așa, dar când am ajuns aici nu mai era nicio oportunitate pentru că domnul președinte al băncii vedea să vindem credite. Și am zis, dom'le, că am de zile de piață de capital, nu vând credite. Îmi pare rău, demisia la prima lună. Și mi-a zis, ce aveți nevoie să facem? Păi, trebuie să facem private banking. Păi, și ce înseamnă să facem private banking? Noi nu știm private banking în România. România nu știu private banking, nu știu ce e private banking sau wealth management sau asset management. Da. Și atunci am trecut din nou peste hotare, am făcut un pas mai aproape aici, în Elveția, în Singaporul Europei, dacă vrei, în Elveția noastră. Da. Și am contractat ca agent pentru 3 bănci de private banking cu experiență în private banking de 400 de ani de experiență. Volksbank România devenind la momentul ăla prin divizia de private banking agentul exclusiv a acestor 3 bănci. Vorbim despre Rothschild, Lombard Odier și Bordier. Bănci care făceau private banking cu adevărat și atunci am preluat multe produse, multă expertiză din partea acestor bănci și le-am aplicat pentru clienții din România și când unii cumpărau franci elvețieni la maximul istoric, noi protejam capitalul prin investițiile pe care administratorii de portofolii elvețieni ne le propuneau, iar noi le aprobam și le propuneam la rândul nostru clienților. Ce tare! Foarte, foarte tare povestea, deci îmi place foarte mult. Știu cum e Elveția și cât de complex e și cât de mare și înalte nivelul pe zona asta. Mentorul meu principal cu care am lucrat, el este român, dar lucrează în fond de investiții și lucrează acolo în Elveția și știu că e total alt nivel față de ce se întâmplă aici. Deci pe spun că și acolo te-a ajutat foarte mult să-ți construiești o expertiză din ce în ce mai serioasă și așa mai departe. Acum o să mai fac Știu că ești specializat acum în zona de active, când vine vorba de active fizice. Aur, argint și așa mai departe. Ce înseamnă aceste active fizice? Tot din aceeași perioadă pleacă și povestea asta cu activele fizice. Când făceam plăcintele alea clasice pe care toată lumea le știe, cu repartizarea de 20% în acțiuni, nu știu ce, în obligațiuni, întotdeauna am militat pentru a avea un X% de 10-15% în metale prețioase, în aur, la vremea respectivă. Și întotdeauna când se făceau plasamentele financiare, importam prin intermediul băncii aurul din Elveția și îl predam fizic clienților. Nefiind sume mari, puteam să îl predăm, unii dintre ei alegând ca metalul prețios să rămână în depozitare în Elveția și doar să primească certificatul de depozitare, de custodie. La vremea aia, aurul avea o valoare per uncie, cred că de vreo $450.
În România, când povesteam despre aur de investiții, râdeau și se spuneau, domne, terenul este fundamentul, imobiliara, cumpărăm terenul cu 50.000, punem gaj la bancă, construim, facem 5 milioane. Matematica, în mintea mea, nu putea fi reală, ceea ce s-a și demonstrat în foarte scurt timp, a fost doar o simplă bulă. Dar eu am ținut-o pe a mea cu aurul de investiții. În 2012 am înființat prima companie care a început să importe aur de investiții în mod direct și diamante pentru investiție. Și așa am început și drumul ăsta în paralel cu partea de piețe de capital. Considerând că este o investiție într-un activ fizic ca o contrapondere a investițiilor în activele fluctuante și volatile ale piețelor de capital, mai ales dacă vorbim despre produsele derivate. Vreau să spun acum o întrebare care cred că deja e pe buzele tuturor celor care urmăresc. Văd că ești un adeptat ce înseamnă active fizice, active safe, active tradiționale. Cum ești cu spațiul cripto? Care este părerea ta despre zona respectivă? Există o valoare acolo? Nu există? Pentru că, repet, până acum am discutat o zonă total opusă și aș fi curios să pun această întrebare care este nu este, e un pic diferită față de subiectul principal. Așa cum știi deja, am avut foarte mulți ani a treia activitate paralelă cu activitățile astea două, o activitate de responsabilitate civică. Da. Am dezvoltat o organizație de jurnalism de investigații și în cadrul acestei organizații ne-am lovit la un moment dat și de partea de cripto și de tehnologia blockchain. Eu fiind un pic mai în vârstă decât tine, nu foarte mult, sunt mai pe modelul old style, mai pe școala veche, iar școala mea de gândire nu poate concepe, nu poate admite că există posibilitatea să produci valoare din nimic, iar valoarea aceea să fie calculată pentru un nimic. Nu poți să cuantifici valoarea aerului decât dacă îl pui într-o contrapartidă cu altceva. Aerul are o valoare, dar aerul dintre noi doi acum, din spațiul ăsta pe care îl împărțim, are o valoare de viață, este incomensurabilă. Dar intrinsec nu îi poți calcula valoarea acum. Corect. Și atunci, dacă dintr-o analiză matematică a unui string de date de 52 de caractere cu răspuns binar poți produce o monedă, înseamnă că tot ceea ce am învățat până acum este lipsit de sens. Și atunci, punctul meu de vedere, tocmai ți l-am exprimat. Deci mi-ai dat unul dintre cele mai bune răspunsuri. Am întrebat multe persoane fix întrebarea asta și a fost unul dintre cele mai bune răspunsuri pentru mine. Plus că, dacă merg pe produsele extrem de sofisticate ale piețelor de capital de astăzi, nu din 1999 sau din 2000, dacă merg pe produsele cele mai sofisticate din piața de capital, orice persoană care a studiat un an, o lună, un an, zicem, sectorul ăsta de produse financiare derivate, structurate și mai departe, ți le poate explica și le poți înțelege. Am întrebat foarte mulți specialiști din zona cripto, evident, fiind o zonă nouă investițională, m-a interesat în mod direct să-mi explice care este procesul și nu am primit niciun răspuns care să zic, aha, te satisfacă să fie așa. Ăsta este. Am înțeles. Deci, repet, este unul dintre cele mai bune argumentate răspunsuri pe zona asta. Eu sunt cumva adeptul a ceea ce ai spus tu și îmi place să mi se demonstreze într-un mod în care eu să înțeleg, să fie concret răspunsul. Totuși sunt adept și al spațiului cripto, dar într-o mai mică măsură. Și eu sunt pe o gândire mai veche, având în vedere că mentorii mei au fost mai în vârstă și am mers numai cu persoane care m-au învățat pe stilul vechi. Și asta mi se pare că și funcționează foarte bine acum. Dar cred că trebuie să existe o deschidere și către nou, în așa fel încât să nu rămân în urmă. Deci cumva așa o gândesc, un echilibru. Dacă poți să-mi dai o perspectivă, uite, să spunem că sunt un investitor la început de drum, nu am informații, vreau să fac o diversificare și este o perioadă de incertitudine economică. Cum ar trebui să fac o diversificare corectă? Sau măcar una de bază? Investitorul la început de drum are să-i spunem, ar trebui să respecte o primă regulă și o regulă esențială. Prima regulă pentru a-și construi un portofoliu este ca acest prim portofoliu să lase să doarme noaptea. Dacă portofoliul construit sau la care s-ar gândi nu i-ar putea conferi liniște, atunci nu este pentru el. Este prea grăbită, prea mare sau prea de neînțeles prima parte a investiției. O diversificare corectă la un început de drum ar trebui să fie luată în considerare prin stabilitate, nu prin profitabilitate. Începutul de drum
este esențial, pentru că dacă începutul de drum se finalizează repede cu un dezastru, drumul ăla se închide înainte să înceapă, în efect. Practic, investitorul care zice mă uit și eu pe zona asta, ar trebui să privească lucrurile mult mai simplist decât pare această industrie a piețelor de capital. Și atunci ar trebui să facă o diversificare, în primul rând, pe liniștea conferită de veniturile constante și aproape sigure ce provin din obligațiuni, din bonduri. Corect. Ulterior ar trebui să-și pună un procent, dar nu mare, în zona de acțiuni, ca să-i poată să-i dea și spice-ul acestor tip de investiții și oportunitățile oferite de zona de acțiuni, dar trebuie neapărat să-și țină investițiile alternative, adică partea de active fizice, că sunt imobiliare, că sunt metale prețioase, că sunt diamante, dar și neapărat partea de cash. Dacă mă întreb pe mine, procentul ar trebui să fie un 20% în zona de acțiuni, 20% în zona de metale și cash și diferența să fie împărțită între obligațiuni și ETF-uri. Chiar asta întreb de ETF-uri, ok. Rezonez foarte bine cu ceea ce ai menționat. La mine singura diferență e că aș pune și un 10% în spațiu nou, în spațiu cripto. În rest, la așa identic, aș pune și acolo pentru speculă mai mult, pentru că eu cred în spațiul ăsta, repet, într-un mod în care sunt mai mulți pe piețele tradiționale, dar totuși am și zona respectivă. Dar iar un răspuns foarte bun și tu ai dat răspunsul cel mai safe posibil, din perspectiva mea, pe care poate să-l aibă un investitor la început de drum. Acum, vreau să te mai întreb de partea de greșeli. Ce presupun că observ la mai multe persoane și la mai mulți investitori care ai ocazia să lucrezi cu ei? Vă oferiți și consultanță pe zona de, aur, metale prețioase și așa mai departe. Ai cunoscut tot felul de investitori. Care sunt greșelile principale pe care le-ai văzut la acești investitori la început de drum? La investitorii cu care lucrez acum nu le-am văzut greșelile începutului dumnealor de drum, pentru că sunt astăzi investitori, deci au avut un drum pe care l-au trecut, sinuos ori nu, dar majoritatea, sau nu, cea mai frecventă greșeală pe partea de trading, pe partea de investiții, este supraponderarea investiției versus capitalul pe care îl oferi. Piețele de capital în general, astăzi, dar și atunci, pentru că totul este prin raportare, reprezintă o junglă infernală. 97% din cei care plasează banii în piețe de capital pierd toți banii, doar 3% reușesc să supraviețuiască. Corect. Și atunci, să încerci o investiție în zonele foarte riscante, în produsele cu leverage, în contractele futures, de exemplu, șansele să fii scos din piață sunt de 97% Corect. versus șansele de 3% în care poți să câștigi niște bani. Corect. Și atunci, dacă te duci în zona de investiții, greșelile primare sunt cele pe care le cam fac toți. Își subdimensionează bugetul alocat față de riscurile pe care se expun. Asta e prima. A doua este emoție puternică în piețe. Iar emoțiile astea sunt de două culori. Verde, emoția verde și emoția roșie. Corect. Pe pierdere este roșu, pe verde este câștigul. Frica și lăcomia. Corect. Deciziile cele mai greșite sunt acele decizii ce sunt luate în pripă, în grabă, în frică, ori în lăcomie. Exact ce vorbeam la început. Never try to catch a falling knife. Corect. Falling knife ăsta, dacă zicem cu falling că e în cădere, se asumă că este doar pe partea de scădere a piețelor de capital. Dar nu e așa. De același lucru. Și pe partea de creștere. Pentru că nu există niciun activ în afară de activul diamantelor, care nu are nicio legătură cu bursa, ci este un alt sector, care să fi avut o creștere clară, directă, de la T0, fără oscilații, fără spike-uri. Corect. În momentul în care nu ai o creștere fără spike-uri, ci ai oscilații, depinde de dimensiunea graficului, da? Ai la secundă, minut, zi sau lună, frânele de siguranță pe care trebuie să și le pună fiecare investitor în parte sunt atât de strânse încât să-i scoată din piață, șansa este din nou de 97% față de cea de 3% să-și pună frânele în așa fel încât să nu-i scoată din piață. Iar aici apare diferența între un trade bun povestit la o cafea sau disciplina de trading și execuția unui trade. Corect.
De asemenea, apare și partea cealaltă care este la fel de importantă. Nu orice intrare în piață are și un rezultat. Iar Corect. dacă are un rezultat pozitiv, nu este noroc. Corect. Și un trade bun nu definește un trader bun. E o diferență foarte mare. Absolut corect. O ultimă întrebare am și este de fapt un sfat pe care ți-l cer pentru un tânăr la început de drum. Vrea să intre în zona de poate asset management sau investiții sau trading și așa mai departe. Care ar fi un sfat scurt pe care ar putea să-l dai acestei persoane? Ca investitor sau ca profesionist? Păi oricum, ca să ajungă profesionist trebuie să înceapă ca investitor sau ca trader să o ia pas cu pas. Deci mă gândesc ca și investitor / trader până să ajungă un profesionist. Vreau să răspund corect la această întrebare, de aceea vreau să mă întorc să te întreb. Crezi că poți, pentru a deveni profesionist, trebuie să fii întâi investitor? Eu cred că da. Eu cred că trebuie să treci prin toate etapele ca să ajungi un profesionist. Asta consider eu. Poate nu e corect, dar așa o văd. Cu alte cuvinte, consider că orice agent de servicii de investiții financiare al oricărei case de brokeraj din lumea asta, e ca să nu-i spunem broker direct, da? Da. Ar fi ideal să fie și un Ar trader trebui să aibă și banii lui. Da, eu așa cred. Ar trebui ideal să încerce să vadă cum e de cealaltă parte. Să înțeleagă. Asta așa o consider eu. Eu cred ne luând în considerare posibilitatea de a-i afecta decizia. Dacă apare o decizie subiectivă, obiectivă, în momentul în care am și banii mei pe o anumită acțiune sau pe un anumit produs financiar, să încerc să-i bag pe toți pe produsele financiare ca să fie... Asta ar fi ideal să nu se întâmple. Va, nu? N-ar fi ideal să nu se întâmple chestia asta? Ideal. Dar dacă am și banii mei acolo, mă gândesc prin prisma și prin numărul portofelului meu, nu? Sfatul meu pentru orice persoană care intră în sectorul ăsta ar trebui să fie în primul rând, ca să definesc, punctul meu de vedere, ca să definesc întrebarea ta, trebuie să alegi ce vrei să fii. Ori investitor, ori trader. Așa. Okay. Dacă vrei să fii investitor, atunci calculezi într-un anumit fel. Dacă ești trader, trebuie să gândești într-un anumit fel, într-un alt fel diferit. În trading sunt riscurile clientului, comisioanele lui. Da. Riscul clientului trebuie să fie în raportare, prin raportare directă la comisioanele lui. Nu înseamnă că un client cu riscuri expuse generează mai multe comisioane, pentru că riscurile mult mai mari la care s-ar expune un investitor îl scoate mult mai repede din piață și atunci a pierdut clientul. Și atunci a pierdut și comisioanele. Corect. Și atunci, cu cât ține un client mai mult în piață, cu atât el poate câștiga un salariu pe termen mai lung. Corect. De facto, vorbim despre stabilitate. Piețele de capital nu sunt despre cum să faci profit, ci cât să ridici, și cum să reziști cât mai mult în această piață. Exact. Aia este primul meu sfat. Dacă se merge pe piața de investiții, sfatul este același, numai că subiectivismul pe care îl simți în momentul în care ai banii tăi implicați ca și investitor, te influențează mult mai puternic din punct de vedere al luării unor decizii decât sectorul în care tu ești doar un angajat și faci trading-ul în numele clienților. Deci ar fi ideal să nu ai banii tăi, practic. Ori una, ori alta. Am înțeles. Ok. Eu la ce mă refeream, nu era în același timp să legi, înainte să fii investitor, înainte să devii profesionist, ca să vezi cum se simte și în momentul în care devii adică nu mă refer să le faci pe ambele în același timp. Să lucrezi ca profesionist, să ai și bani, trebuie să ai și aia, pentru că după, într-adevăr, te influențează și trebuie să fii cât mai obiectiv cu putință. Asta ar fi ideal. Îți mulțumesc mult pentru toate informații aduse, a fost o discuție excelentă și sunt sigur că cine cunoaște domeniul a avut foarte multe de învățat și foarte multe idei de luat de aici și îți mulțumesc pentru timpul acordat. Cu mare plăcere.